Salut și bine ai revenit! Dacă nu te-ai prins până acum unde suntem, pot doar să-ți dau un indiciu. Astăzi avem un invitat foarte special și discutăm despre lumină ca aport energetic. Deci astăzi suntem la... Salut Marius, îți mulțumesc că ai acceptat invitația de a participa și de a ne vedea altfel, de data asta la școala de iluminat. Dar în mod evident ne vedem la voi acasă, așa că îți mulțumesc că ne-ai primit în primul rând. Mă bucur că în sfârșit ne-am sincronizat, că ne-a luat un pic. Da, și astăzi avem o temă foarte interesantă, așa că va merita din plin și discutăm despre lumină ca și aport energetic. Iar eu voi fi bad cop, așa că o să vorbesc și despre consumuri de energie în ceea ce privește iluminatul. Întrebarea care am primit-o cel mai des în ultima perioadă este cum scăpăm de gaze și de combustibili fosili și să ne uităm în jurul nostru că cea mai bună sursă de energie pe care o avem e soarele. Pentru că ne place la toți. De ce? Că e gratis. E energie gratuită pe care noi o putem folosi în casele noastre. Și ca să aducem acea energie în case, ne folosim de fapt de ferestre. Corect. Și vorbind de ferestre, ca proaspăt beneficiar, constructor, cu toate meserile care vin la pachet, care ar fi sfatul tău în abordarea unui proiect de arhitectură în prima fază? Primul sfat pe care îl dau tuturor celor care urmează să-și facă o casă și e un subiect pe care îl discutăm acum foarte intens în cadrul Academiei Șuflete, unde facem un program de asistență dedicat beneficiarilor și unde stăm în fiecare joi la discuții pe proiecte, pe optimizări, pe soluții de a reduce foarte mult costurile. Primul sfat pe care îl dau tuturor este să-și orienteze casa pe teren în funcție de soare. Pentru că noi în România, având climat rece, ne putem folosi de soare respectiv pe timp de iarnă să ne reducem nevoia de încălzire, adică să ne reducem dependența de încălzire și să ne folosim foarte mult de soare prin efectul de seră pe care îl creează prin ferestre pentru a încălzi casa pe timp de iarnă. Bine, vine cu o problematică la pachet, cea de supraîncălzire pe timp de vară, dar și acolo sunt o serie de sfaturi care se dau pe arhitectură și pe care se lucrează. Practic trebuie să învățăm să lucrăm cu lumina, adică să ne folosim de tot ce înseamnă aport energetic al luminii naturale și, bineînțeles, eu ca și beneficiar mi-aș dori o casă care să fie conform din punct de vedere energetic. Ce înseamnă sau ce presupune acest proces de conformare din punct de vedere energetic? E un proces holistic. Toată lumea când aude holistic zice, băi, dar e așa o chestie relativă, e o chestie subiectivă. E un proces holistic foarte bine argumentat matematic în spate. De fapt, componenta holistică este că vede tot în ansamblu. Adică în această conformare energetică plecăm de la așezarea casei pe teren și lucrăm cu arhitectul în cum să găsească zona potrivită și orientarea potrivită pentru casa respectivă pe un teren, pentru că fiecare teren e diferit, de la teren în pantă, vecinătăți, orientare, copaci pe teren, garduri sau alte case, până la nevoia particulară fiecărui om de a avea o casă unică sau specifică. Și atunci, primul pas în această conformare e așezarea casei pe teren, în așa fel încât să identificăm zonele cu cel mai mare potențial solar, adică zonele cu cel mai mare expunere către soare în mod natural. În acele zone să fie puse mai multe ferestre, să fie orientate mai multe ferestre prin care de fapt ajung să luăm componenta de energie solară. Pentru că noi prima oară evaluăm cât energie pierde casa și asta trece printr-o serie de pași, după care ne uităm de unde putem să aducem energie în casă, după ce am redus la minim pierderile. Mergem pe principiul ăsta de termos, de fapt, când gândești o casă. Ai varianta să-ți iei cafeaua, să o pui în fierbător toată ziua, să stea caldă și să consumi energie, să o încălzești, sau varianta să bagi cafeaua în termos și să o ții caldă permanent. Și uite o întrebare care apare destul de frecvent. Amândoi lucrăm, fiind ingineri, lucrăm mult cu arhitecți, designer și prima întrebare, există arhitectură de bună calitate, eficientă energetic în România? Da. Și multă lume spune că o casă eficientă energetică e o casă urâtă. E un mit parțial adevărat în sensul în care nu era foarte bine pus la punct toată metodologia de calcul, nu exista un know-how integrat, adică nu știau și arhitecții și inginerii de fapt cum trebuie să calculeze și să lucreze împreună, dar astăzi se pot ajunge la performanțe ridicate ca performanțe tehnice combinate cu arhitectură plăcută. E cumva fix ceea ce se întâmplă în industria auto sau în industria calculatoarelor, în industria telefonelor. Toată lumea are componenta de design, îți cumperi un telefon nou, vrei să-ți placă, în primul rând, să-ți placă cum arată, ce senzație ai când îl atingi, dar categoric te uiți și cât te ține bateria, și cât semnal ai, și ce procesor are, și ce aplicații îți merg pe el. La fel și la o mașină. Vrei o mașină care să arate foarte bine,
să vadă prietenii tăi ce mașină ți-ai luat. Dar te uiți la consum. Avem obiceiul ăsta. Avem obiceiul ăsta, nu? Dar te uiți la consum, mai ales astăzi când a ajuns benzina cât se apropie de 10 lei imediat. Te uiți la Încă nu, dar în curând va urma. Da, te uiți și la performanțe și te uiți și la confort și siguranță. Și aceeași viziune holistică se aplică de fapt și la o casă. Lucrezi în tandem cu arhitectul, lucrezi cod la cod cu el și vii și dai tot suportul pentru a putea integra principiile de performanță energetică ridicată într-o casă. Și în mod particular, componenta de arhitectură care e direct influențată e cea de ferestre. E cea în care ferestrele sunt componentele care îți aduc lumina naturală și energie. Pentru că lumina de la soare vine cu tot spectrul de culoare, nu? Vine cu componenta de lumină de care avem nevoie în casă să putem funcționa ca oameni și avem nevoie de lumină pentru a sta trăiești, pentru a face diverse activități, dar vine la pachet și componentă energetică. Bun, abordând lumina naturală, ce trebuie să ai în vedere atunci când îți poziționezi sau îți alegi ferestrele în arhitectură? Adică cum ai abordat un proiect de arhitectură și care ar fi pașii sau calculul energetic pentru a vedea care este aportul energetic al fiecărei ferestre din casa ta? Cel mai simplu pot să-ți arăt pe un caz concret cu un studiu, că vorba aia, ca inginer vorbim în cifre, diagrame și formule. Corect, da. În care trebuie să confirm. Plec de la ideea de arhitectură pe care o primesc de la arhitecți, de la o primă propunere la nivel de concept. Conceptul înseamnă deja o serie de spații care au fost discutate cu beneficiarul ca nevoi, ca funcțiuni, ca așezare, cu o primă variantă de volumetrie și cu o primă variantă de dispunere de ferestre. Acest model de casă îl iau și îl transform într-un model digital și matematic de calcul energetic. Da, arată casa roșu pentru că este zona prin care casa pierde energie și e mult mai ușor să vezi cum sângerează între ghilimele casa energie și remodelez fiecare fereastră din perspectiva proprietăților termice. Și acum sunt două componente. E componenta prin care pierd căldură prin fereastra respectivă, dar despre asta am vorbit mai multe pe canalul meu și am un playlist dedicat ferestrelor în care vorbim despre cum să-ți alegi rama, cum să-ți alegi vitrajul, cum să prinzi corect fereastra. Și apoi analizăm componenta de aport energetic pe fereastra respectivă, pentru că iau fereastră cu fereastră și o supun acestui calcul în care, în acest calcul, casa este pusă pe teren, este orientată est, vest, nord, sud, după planul de situație, sunt puse vecinătățile aferente. Adică atunci când vorbim de vecinătăți, practic ții cont și de restul clădirilor, adică vegetație sau alte lucruri care ar putea să umbrească clădirea. Și cumva este și discutăm și de un istoric posibil în viitor al sitului. Ce ar urmea să se construiască pe baza regulamentelor de urbanism zonale, care sunt intențiile beneficiarilor de a planta în jur, care este componenta de amenajare de teren, ca să știu ce poate crea umbriri. Am vrut să subliniez ideea fiindcă, așa cum ziceam, trebuie să vorbim de iluminat și ca și consum de energie și atunci va influența semnificativ gândirea asta pe termen lung, ce va apărea sau ce poate să apară în jurul clădirii, fiindcă vom avea un consum mai mare de energie în cazul în care umbrim ferestrele. Da, și asta, de exemplu, o regăsesc în calcul în determinarea energiei totale primare a casei. Pentru că iluminatul ajunge să aibă o pondere importantă în consumul energetic electric al unei case. Și tu ziceai de niște procente destul de mari. Da, vorbim de aproximativ 30-40% din consumul de energie a unei case, fiindcă trebuie să recunoaștem, petrecem majoritatea timpului după orele de birou, când revii acasă. Ne-a și ajutat pandemia să stăm foarte mult în casă și să abuzăm de casele noastre. Da, corect. După ce așez casa pe teren, o pun într-un context climatic, pentru că am niște date climatice și lucrez pe niște date climatice pe care le am de la Institutul de Case Pasive. Programul de calcul care eu lucrez este cel dezvoltat de Passive House Institute, de Institutul Internațional de Case Pasive, standard acceptat la nivel internațional ca fiind cel mai bun protocol de calcul de eficiență energetică al unei clădiri. Și ei ne ajută și cu niște date climatice pe care le procesează. Și eu din datele astea climatice pot să văd pe fiecare teren ce cantitate de radiație am pe fiecare ax cardinal. Adică radiație pe est, pe vest, pe nord și pe sud și radiație orizontală. Și studiul facem pe durata întregului an? Da, sau la un moment? Face pe un an întreg și se determină un necesar de energie sau un consum de energie sau aport de energie pe un an întreg. Și pe graficele astea eu pot să văd lunar, dar și adunat pe an această cantitate de radiație care vine la pachet cu
cantitatea de kWh per metru pătrat per lună disponibilă pe fiecare ax. E ca și cum kilovații ăștia de aici i-aș echivala de pe factura de gaz. Adică m-aș uita pe factura de gaz și aș zice, ok, ori ar gazul ca să produc, mă uit pe grafic, 50 de kWh luna asta pe metru pătrat de sol, ori folosesc soarele ca să aduc acei 50 de kW care sunt gratis. Corect. Și fiindcă de obicei noi la școala de iluminat vorbim despre lumină și efectele biologice, avantajele pe care le aduce lumina naturală, uite că astăzi mai avem un avantaj, adică mai tăiem și din factura de gaz, care trebuie să recunosc că în ultima perioadă devine din ce în ce mai semnificativă. Așa că e important să avem în vedere și abordarea din punct de vedere energetic. Da, pentru că uite, după aia iau la mână fiecare fereastră. Într-o casă, fiecare fereastră este analizată și pot să văd pe baza unor diagrame pe care le generez niște diagrame foarte relevante, cumva ca o radiografie. Când te duci la un medic și ai o fractură la os sau ceva, îți faci o radiografie și vede pe radiografia respectivă masa osoasă sau un computer tomograf, un CT, în care poate. Dar hai să recunoaștem, nouă ne plac diagramele. Nouă ne plac, și atunci exact. de aceea le și prezentăm de fiecare dată. Și atunci eu de pe fiecare fereastră scot această mască de umbrire, care pentru mine e ca o radiografie. Ce mi arată această radiografie? Îmi arată cantitatea de umbră totală care se înfășoară pe fereastră într-un an. Îi spun înfășoară între ghilimele pentru că e ca și cum aș pune o peliculă fotografică care reacționează la lumină pe fereastra respectivă și în funcție de cum trece soarele, pelicula respectivă se albește. Pe unde nu trece soarele, pelicula rămâne închisă. Și asta mi-arată mie în degrade, ca un fel de peliculă foto, care este cantitatea totală de lumină care cade pe un metru pătrat de fereastră sau pe fereastră în sine. Fiindcă, dacă am înțeles corect, avem practic fereastra încastrată în perete și fiind încastrată în termosistem plus zidărie plus alte elemente de construcție, practic apare fenomenul ăsta de autoumbrire în raport cu soarele. Da, sau faptul că ea are niște colțuri, că casa are niște colțuri, casa e jucată, nu doar un cub. Sau ai un balcon, sau ai niște streșini de acoperiș. Și dacă mă uit în mod particular la această fereastră care este retrasă și care are o mică logie deasupra și are și un colț, regăsesc foarte clar pe această mască de umbrire faptul că este foarte, foarte umbrită. Adică fereastra asta pe timp de iarnă, de exemplu, funcționează doar în proporție de 38%. Adică dacă eu am un metru pătrat de sticlă pe acolo, prin care eu pierd căldură, doar prin 0,38 metri pătrați de sticlă câștig energie de la soare. Și aici apare discuția cu arhitectul, în care eu prezint aceste valori și găsim soluții împreună dacă fereastra respectivă se mută, se mărește, se redistribuie pe fațadă și așa mai departe, în directă legătură cu estetica clădirii, cu amenajarea de interior și cu funcționarea spațiilor din interior. Adică e o negociere, e un tandem. Practic căutăm să compensăm pierderea de energie cu aportul de energie pe care îl are lumina naturală. Da. Și pot să văd asta pe fiecare fereastră. Pe fiecare fereastră de asemenea fac o balanță energetică. Adică eu pot să calculez câtă energie pierd într-un an prin transfer termic, adică pur și simplu iese căldura de acolo din casă, câtă energie câștig prin aport solar și fac o diferență între ele. În mod punctual pe această fereastră, de exemplu, pierd 20 de kWh pe an la nivel de casă. Adică eu ar trebui în casa mea să ard gaz care să-mi producă 20 de kWh într-un an de zile ca să compensez energia pierdută de fereastra asta. Și așa fac pe fiecare fereastră în parte. Iau, de exemplu, cazul fericit al unei ferestre orientată pur pe sud, cum o arăt acum pe diagramă, fereastră care nu are umbriri foarte multe și nu are console, nu are acoperiș, nu are nimic deasupra. Văd foarte clar pe această diagramă că e mai puțin umbrită. Pot să văd cu punctele portocalii și roșii și traseul soarelui, adică aș putea să-l țintesc pe acolo pe tot parcursul anului. Și văd că este o fereastră care pe timp de iarnă funcționează la 0,93%. Adică dacă aș avea un metru pătrat de sticlă aici, prin 0,93 metri pătrați de sticlă, mie îmi vine energie. Calculez cât pierd și uite, pe fereastra aceasta la final am plus 121 de kWh câștigați. Adică ăștia nu-i mai ard, nu-i mai consum, nu-i mai regăsesc pe factura de încălzire. Ok, dar o casă trebuie și răcită, adică pe durata verii. Da. Există un echilibru între ferestrele orientate spre nord și cele orientate spre sud sau cum abordezi partea de răcire în cazul acesta?
în România încă necesarul de energie pentru încălzire este mai mare și mai dominant față de necesarul de energie pentru răcire. Cumva avem nevoie de 6 luni de încălzire pe an versus 2 luni de necesar de răcire pe an. Deci e un subiect foarte important de subliniat, fiindcă necesarul... Totodată, energia pentru răcire este mai scumpă decât energia pe încălzire, pentru că răcire pot să fac exclusiv pe energie electrică, încălzire pot să fac și pe energie electrică și pe energie termică, pot să ard gaz, lemn, peleți și așa mai departe. Și până de curând, kWh electric era mult mai scump decât kWh termic pe gaz. Și atunci, da, într-adevăr, este o renegociere, pentru că în astfel de cazuri ar trebui să regândesc partea de umbriri. Și mă refer aici la umbriri pasive, în așa fel încât streșinile, de exemplu, să ajungă să fie mai mari sau mai mici în funcție de acest traseu solar. Da. Pentru că eu pot să determin acești coeficienți și pe timp de iarnă și pe timp de vară. Nu? Vara soarele este foarte sus, pe sud, sudul pur. Asta înseamnă că pot să fac niște streșini mai largi care pe timp de vară să-mi protejeze fereastra. Și am un exemplu. Am o astfel de fereastră analizată pe această casă în care am luat la mână absolut fiecare fereastră și am făcut aceste diagrame de calcul. Uite, cum e cazul acestei ferestre care este pe sud, are un parapet și are și niște streșini. În acest caz, streașina acoperișului a fost modificată în așa fel încât pe timp de vară să-mi asigure umbrire și pe timp de iarnă, când soarele e mai jos, să-mi asigure însorire. Și așa am determinat, de fapt, uite, un coeficient de umbrire pe timp de iarnă de 61% și unul pe timp de vară de 48%. Aici am putut pe această fereastră. Da. Sunt totuși ferestre pe care nu pot și atunci se intervin cu sisteme exterioare de umbrire, de tip rulouri, jaluzere, venețiene, la asta și vreau să ajung, de fapt, fiindcă le folosim foarte mult și în controlul iluminatului artificial interior. Deci vei avea două beneficii. Vei reduce necesarul de răcire, dar în același timp vei putea controla și lumina artificială de la interior, corelând nivelele de iluminare cu acest sistem de umbrire al ferestrelor. Eu recomand, de exemplu, acele rulouri exterioare care au lamela ca o formă de aripă de avion. Adică sunt ușor curbate, ele sunt puse la o înclinație cuprinsă între 30 și 45 de grade, suprafața este tratată cu o peliculă care, în momentul în care prinde raza solară, îmi reflectă înapoi componenta energetică, dar îmi reflectă pe tavan, îmi reflectă la un anumit unghi pe care îl pot direcționa în casă, componenta de lumină, componenta de spectru vizibil. Da, corect. Și atunci pot să am o casă care pe timp de vară este protejată de radiația termică, dar componenta de lumină mi-ajunge în casă împrășteată înapoi pe tavan. Adică îmi vine lumina și îmi luminează tavan. Sau simplificat vorbim de lumină indirectă. Indirectă. Dar acela este doar un tip de jaluzele. Pentru că se întâmplă de multe ori să fie folosite acele jaluzele total opace. Am oprit soarele complet din casă și atunci trebuie să aprind becul. Corect. Și consumăm energie, ceea ce nu-i bine. Deci tot asta este un echilibru. Da. La final, după ce am analizat fiecare fereastră pe toată casa și avem multe ferestre în acest proiect, adun toate ferestrele, adun această balanță energetică între toate ferestrele. Adică, pur și simplu fac un cântar. Pun pe o parte a cântarului câtă energie pierd în sezonul de încălzire prin transfer. În caz concret, la această casă pierd cam 3600 de kWh și câtă energie pot să câștig prin suma tuturor ferestrelor. Pentru că sunt conștient că sunt ferestre prin care pierd energie, dar totuși am nevoie de ele pentru că am peisaj, pentru că am cerințe în arhitectură, pentru că la nivel funcțional e bine să fie acolo. Dar, în mod concret, pe această casă am reușit să regândim toate ferestrele în așa fel încât să avem 4800 de kW deci, aporturi. Cumva, global pe toată casa, am reușit ca prin ferestre să câștigăm niște energie suplimentară față de energia pe care ele o pierd. Deci ați ieșit pe plus. Am ieșit pe plus, am dat cu plus. Plus care se regăsește și în ceea ce numesc balanța energetică a casei. Adică văd toate pierderile prin pereți, acoperiș, fundații, ventilație și prin ferestre și văd câtă energie pot să câștig în mod natural prin ferestre și apoi cu roșu îmi rămâne efectiv această greutate, zona în care sângerează casa. Greutate pe care trebuie să o compensez cu un sistem de încălzire. Că vorbim de centrală pe gaz,
pompă de căldură sau orice alt sistem de încălzire, cam atât de mare trebuie să fie această contragreutate. Și asta înseamnă abordarea holistică, în care te uiți la toate componentele așa, sub microscop, sub lupă. Asta dacă vrem să ne ducem în zona de sustenabilitate și de energie regenerabile și de a scăpa de dependența de gaz, petrol, cărbune și așa mai departe. Și în final am stabilit ce înseamnă de fapt abordarea holistică a unei construcții, ceea ce e foarte important, fiindcă lumea de obicei nu înțelege, adică au impresia că e o abordare artistică. Exact. Ceea ce nu e în niciun caz, adică luăm fiecare componentă și o analizăm în detaliu. Am ieșit pe plus cu exemplul tău, ceea ce e un rezultat excepțional, iar eu vreau să subliniez că poate într-un viitor material vom discuta și despre consumurile de energie a iluminatului artificial, să vedem dacă putem să ieșim pe plus și acolo. Să știi că de curând am făcut cursul de Passive House Expert și acolo am lucrat foarte mult pe clădirile rezidențiale și chiar a trebuit să luăm fiecare cameră și pe fiecare cameră să dimensionăm în funcție de dimensiunile ferestrei și orientarea lor, cantitatea de necesar de iluminat pe care am transpus-o în consumator electric. Și să știi că au ieșit niște valori considerabile. Nu mă așteptam pentru că chiar la o casă de locuit nu a pus să faci un astfel de calcul, dar la o clădire rezidențială de tip școală, grădiniță, birou, unde ai nevoie de lumină constantă toată ziua, am văzut că este destul de config. Și e și mai ușor de abordat, adică o clădire gen școală sau o clădire de birouri, știi deja comportamentul fiecărui utilizator. Îl intuiești. Proiectele rezidențiale e mult mai greu să controlezi procesul sau modul în care se utilizează încăperea respectivă. De aceea, când începem un proiect de iluminat artificial interior, prima întrebare pe care o punem e cum folosești spațiul. Și să știi că majoritatea beneficiarilor găsesc întrebarea asta ca una foarte dificilă și le e greu să răspundă să-și cum imagineze își vor folosi încăperea respectivă. Ca notă personală, eu pot să spun că sunt destul de sensibil la lumină. Asta pentru că am avut o operație la ochi care m-a lăsat cu o fotosensibilitate. Adică a fost o consecință, am mai scăpat de niște dioptrii. Și eu întotdeauna în spațiul în care lucrez caut să mă lipesc de ferestre și să fiu cât mai aproape se poate de lumină naturală și evit la maxim iluminatul artificial prost gândit. Am avut cazuri în care mi-am dat demisia de la ultimul job pentru că nu îmi plăcea, nu puteam să lucrez în acel mediu în care era supradimensionată nevoia de lumină. Adică nu s-a ținut cont de scenariile de utilizare și era lumină, deci că era zi permanent acolo. Era... Bine, pe de o parte e bine să ai un nivel de iluminare mai ridicat decât cel pe care îl indică standardele, fiindcă studiile arată că am crescut nivelul de confort al fiecărui utilizator, dar suplimentar vin sistemele de control. Sisteme de control care, ok, ne ajută să ieșim pe plus cu consumul de energie, dar crește și gradul de confort al fiecărui individ, fiindcă toți funcționăm diferit în raport cu lumina, fie ea naturală, fie artificială. Da, aici tu ești expert, gospodăria, recunosc că aici e un capitol unde am de învățat de la tine. Sunt sigur că vom avea ocazia să detaliem și eu voi învăța atât din punct de vedere energetic, așa cum am învățat până acum cum să-mi construiesc casa, voi face în continuare, adică să știi că rămân student eminent pe canalul de YouTube și voi studia în continuare materialele și sper că împreună să învățăm și conformarea energetică, să ținem cont și de lumină. Promit să fiu în banca întâi la școala de iluminare. Îți mulțumesc!